Să filmează, aveți grijă ce prostii vorbiți. Bine, Chingule. Este puțin pantă la el. No, acum vine spectacol, zic eu. Vine poții. Spectacolul la fi. O fă rău. Exact, cum era acolo. Ma, tu ai fost cu piciorul spânzurat. Eu eram mai ok. 1, 2, 3 și... Hai! Să nu vii pe mine, mă. 1, 2, 3... Da, de acolo e chicken line. Chicken line, boss man. Aici sus e urcarea. Asta e urcarea, ala e bine. Ai grijă. Hai! E, Asta e o pula mea. variantă, nu? Superman! Nu, sau cum îi, mă? Îi zice cumva la urcarea asta că mobra mere și tu stai. Da. Nu Superman. Nu. Ghost Rider sau ceva. Acum cred că ar fi ceva. Da. Hai mă, pații, că încurc circulația. Că nu are nicio culoare. Bine, mă, Braia. Vezi, nu bagă toți motorul înapoi, ai grijă. Ai văzut, bă, cum s-a urcat, bă, cu beta, bă! Excepțional, mă! Asta ți-o dau să o pui pe Facebook. Da, mă, pune și Pornește la buton. Ia, ambreiaj, control. Iar putea da la PC cu 8000 de euro pe... Nu?